ONG-urile și instituțiile care formează grupul de coordonare în problematica HIV-SIDA au marcat și în Bacău Ziua Internațională a Lumânărilor Aprinse. Aceasta este cea mai amplă mișcare anti-SIDA din lume. Prima ediție a fost organizată în 1983. Cu această ocazie sunt comemorate victimele cumplitei maladii pentru care nu s-a găsit încă vindecarea. În fiecare an, a treia duminică din luna mai, se comemorează Ziua Lumânărilor Aprinse în memoria celor care au decedat prin HIV-SIDA. Noi aici am luat inițiativa grupul de instituțiile și ONG-urile din cadrul grupului de coordonare locală pe problematica HIV-SIDA să comemorăm această zi aici. Acest eveniment a fost organizat de mai multe instituții active în domeniul prevenirii HIV. Printre acestea se numără Asociația Lizuca, Asociația Lumina, Hospice, Casa Albert, Aras, Direcția de Sănătate Publică, Centrul de Consiliere și Testare HIV. Rugăm populația să aprindă câte o lumânare în memoria acestor persoane. Câte decese au fost înregistrate? Mult mai multe, dar noi avem o statistică din anul 2001 până în prezent și sunt cam 220 de persoane decedate. Din 2001 până acum și-au pierdut viața 220 de tineri seropozitivi. Băcăoanii care au trecut prin fața clădirii Consiliului Județean au fost rugați să aprindă lumânări în memoria lor. Evenimentul s-a încheiat cu o slujbă religioasă de comemorare a victimelor HIV-SIDA la Centrul de Îngrijire a Persoanelor Vârstnice din Bacău.